Salutare tuturor! Au mai rămas zile numărate și începe școala, adică vine 1 septembrie. Cum vom merge la școală? Încă nimeni nu ne poate răspunde la această întrebare. În schimb, majoritatea dintre noi deja au procurat sau își procură rechizitele de care ar avea nevoie un elev, fie că merge în clasa 1, a 5-a sau între a 10-a. Astăzi vreau să vorbesc despre unele rechizite școlare și anume despre ghiozdanul școlar și penarul. De ce? Pentru că forma uniforma decide instituția de învățământ în ce se îmbracă elevii. Rechizitele, caietele, mai mult sau mai puțin sunt comune, întrebări nu ar trebui să fie, dar din experiența proprie vreau să vă zic că ăsta este al treilea ghiozdan care face parte din familia noastră. Primul am avut noroc și zic noroc pentru că nu am știut ce căutăm. Al doilea a fost o catastrofă. Prin luna decembrie deja voiam să-l tai cu cuțitul și să-l duc la gunoi și este al treilea, este unul dintre ghiozdanele care ne satisface pe mine ca mamă și pe copilul meu ca elev. În primul rând, atunci când mergeți la magazin să cumpărați un ghiozdan școlar, eu prefer culorile pe care murdăria din clasă, de pe mâini și de pe sub bănci, pentru că ghiozdanele în mare majoritate a timpului stau aruncate pe sub bănci, să nu se vadă prea tare. Deci nu recomand bej, roz, verde, bleu, alb, am văzut și ghiozdan alb, pentru că se murdăresc foarte repede și da, noi le ducem la spălătorie sau le spălăm acasă, dar foarte complicat se usucă. În al doilea rând, în comparație cu ghiozdanul pe care noi l-am cumpărat pentru clasa a 3-a, ghiozdanul acesta ține formă. Da, adică nu se îndoaie. În clasa a 3-a am avut un ghiozdan rufos care se deschidea ca acordeonul, care nu ținea forma, toate cărțile erau boțite, caietele aveau toate urechiușile îndoiate și da, știu că trebuie să avem mapă pentru caiete. Vreau să vă zic un secret: de acasă copilul pleacă cu caietele puse în mapă și se întoarce acasă cu caietele în tot ghiozdanul. Deci, ghiozdanul trebuie să țină forma. După ce am cumpărat în clasa a 3-a ghiozdanul, pentru clasa a 4-a și deja a 5-a, am mers cu mapa A4 cu mine. Pentru că atunci când punem mapa în ghiozdan, ea trebuie să încapă în totalitate. Să nu se îndoaie aici, da? Să nu formeze urechiușe și pe lângă mapa de artă plastică pe care o aveți, nu uitați că mai avem educație tehnologică, o limbă străină, cărțile de limbă străină, de obicei noi am făcut franceza și facem franceza, sunt mari, format A4 și eu nu i-am dat copilului mapa cu hârtie pentru arta plastică, pentru că o împărțea la majoritatea colegilor și în fiecare săptămână cumpăram câte o nouă mapă, de aceea îi dădeam câte 2 foi, de aceea peretele ăsta, pentru mine era foarte important să fie tare, ca foaia care merge la școală și vine înapoi acasă desenată să-și păstreze forma, să nu fie mototolită prin ghiozdan. Îmi place foarte mult că acest ghiozdan are și această secțiune. Aici noi nu punem carioci și creioane, stilouri, aici noi punem caserola cu gustărica pe care o ia copilul la școală. La mine copiii nu mănâncă la cantină și nu acceptă să mănânce la cantină. Și de asemenea, pentru mine este foarte, foarte important ca acest ghiozdan să aibă aceste 2 buzunărașe. Și într-un buzunăraș îi puneam întotdeauna sticluța cu apă care nu se vărsa prin geantă sau prin mașină, care era întotdeauna la îndemână și aici avem șervețele umede și șervețele uscate. În martie am fost un pic la școală, dacă bine îmi aduc aminte, și am avut și dezinfectant anume în aceste buzunărașe. Ce vreau să vă zic despre ghiozdanele ortopedice? Dacă aveți o sumă oarecare de bani și stați la dubii să fie ortopedic sau nu, vreau să vă zic că copiii care sunt predispuși să facă scolioză, ghiozdanul ortopedic nu îl ajută absolut nimic. La mine este un pic altă situație, fetițele sunt mărunțele, din acest
punct de vedere, eu le aduc ghiozdanul, la mine spatele este în ordine, așa că eu de ghiozdan ortopedic nu am nevoie. Eu cred că și asta este ortopedic, dar pentru mine personal acest factor nu a jucat niciun rol, pentru că de obicei eu sunt persoana care le aduce ghiozdanele. Acum să vorbim un pic despre penar. Ce înseamnă acest penar? Acest penar înseamnă că ocupă foarte mult loc în ghiozdan. Și noi vorbim din clasa 1 despre copii care au limbă străină, manual matematică, manual limba română, muzică, artă plastică, caietul elevului la română, caietul elevului la matematică, un proiect pentru școală și în cazul ăsta acest penar nu încape nici aici sus, să-l punem așa că nu se închide, da? Între cărți, dacă îl punem, ocupă spațiul unei cărți, unui manual și în cazul acesta noi am cumpărat pentru că am vrut, pentru că copilul a solicitat acest gen de penar, dar a fost foarte incomod. Ba mai mult, dacă de acasă toate stilourile, cariocile sunt aranjate perfect, fără nicio problemă, păi de la școală vin cam așa. Doar că în cantități mult mai mari, eu aici am adunat doar câteva. De ce nu recomand acest tip de penar? Pentru că la școală se lucrează în mare parte și cu creioane colorate, dar cu stilou albastru și cu verde și cu creion simplu. Și cam se întâmplă în așa mod căutarea stilourilor la lecții. Îl caută cam 10-15 minute, dacă din 33 de copii 15 au astfel de penare, păi vreau să vă zic că jumătate din lecție s-a auzit doar cum elevii își caută stiloul. De asta nu recomand. În schimb, chiar din clasa 1 am avut astfel de penar, nu prea găsesc la noi în Chișinău, de asta el și arată pentru că a fost purtat de ambele fetițe și una a avut și alta. Nouă ne-a plăcut foarte mult pentru că aici își puneau creioanele colorate, aici stiloul albastru-verde, aici rigla, radiera și creionul simplu. Și vreau să vă zic că din toate penarele pe care noi le-am încercat, deja al 5-lea an de când cea mare este la școală și al 3-lea an cu cea mică, acest gen de penare ne-au plăcut nouă cel mai mult. Eu sper că v-au fost utile sfaturile mele. Dacă mai aveți întrebări, le aștept în comentarii. Dacă nu, vă doresc un 1 septembrie cât mai productiv și mai frumos, să fie pentru fiecare exact așa cum și-l dorește, cu multă sănătate, că anul acesta avem nevoie. Eu vă mulțumesc că ați fost împreună cu mine. Pe curând!